Bine ați venit pe canalul Romania Horror Stories. În episodul de astăzi o să vă prezint o nouă poveste horror reală. Vecinul din romană. Pe când aveam doar 21 de ani am decis să mă mut la București pentru a-mi încerca norocul în acest oraș mare. Mi-am găsit o chirie destul de ieftină undeva prin spate pe la Romană, într-o zonă destul de liniștită, plină de case vechi. De altfel, garsoniera pe care am închiriat-o era mai degrabă o fostă cameră a servitorilor ce au deservit casa boierească din acea curte. Dar chiar dacă era destul de înghesuită garsoniera, până la urmă era în centrul Bucureștiului, chiria era mică și aveam acces și la această mică grădină. În una dintre nopți, când nici bine nu mă instalasem în chirie, am ieșit afară în curte să iau o gură de aer. Era aproape de miezul nopții când, în curte, a apărut un vecin. A trecut pe lângă mine ignorându-mă complet. Nici măcar nu a răspuns salutului meu. Mi-am zis că așa sunt bătrânii, cumva mai închiși în ei și nu prea socializează cu persoanele noi. Peste alte câteva zile, cam pe la aceeași oră, povestea se repetă. Vecinul a ieșit și s-a dus glonț spre spatele clădirii, fără să mă bage în seamă sau să se uite la mine. Era îmbrăcat la fel, de parcă aveam un sentiment de deja vu. Apoi povestea s-a mai repetat de câteva ori. Intrigat, am decis să-mi sun proprietara și să întreb despre acest vecin. Ce este cu el? De ce nu răspunde? Voiam să-i aflu povestea. Dar proprietara nu mi-a răspuns, așa că am lăsat un mesaj vocal în care i-am descris situația. La vreo 3 ore mă sună proprietara și mă întreabă dacă sunt bine, dar cumva tonul ei era unul iritat, aproape lezată, fiind de ceea ce am povestit eu în mesajul vocal. Am întrebat-o din nou despre acel vecin, iar ea mi-a spus că nu are cine să fie în vârstă în acel bloc, că toate apartamentele fie sunt sedii de firmă, fie nu au chiriași. Eu am tot spus că de fiecare dată când am ieșit în curte, din casa scării și acest domn în vârstă se ducea după colț în spatele grădinii, în fiecare noapte, cam aproximativ la aceeași oră. Proprietarea sa m-a pus să-l descriu pe vecin. După ce l-am descris cu lux de amănunte, a urmat o tăcere ca de mormânt. Atunci proprietarea mi-a spus că descrierea pe care tocmai am făcut-o era fix a fostului chiriaș, un domn mai în vârstă, care murise cu vreo lună înainte ca eu să mă mut. Și m-a sfătuit să nu mai ies noaptea în grădină și că ar fi bine să-mi caut o altă chirie. Speriat, nici nu mai pus alte întrebări. În 3 zile eram deja mutat din acea garsonieră. Și acum, la atâția ani de la întâmplare, tot mi se face pielea de găină când îmi amintesc. Săptămâna viitoare ne vom auzi cu noi povești care îți vor provoca fioreci pe șira spinării. Până atunci, nu uitați să vă abonați la Romanian Horror Stories.